Dragi privitori, bine v-am găsit la cea de-a 71-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guțu, profesor universitar. Astăzi este 23 mai și propun să discutăm despre ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, în regiune și pe mapamond în general. Voi începe cu recenta victorie a lui Nicușor Dan. Să știți că Nicușor Dan a fost oficial numit președinte al României de către Curtea Constituțională, pentru că această Curte Constituțională a validat rezultatele turului 2 de scrutin prezidențial din România și Nicușor Dan este președinte cu acte în regulă. Și deja au început discuțiile despre reformarea guvernului. Dumnealui a promis că acest guvern va fi unul de coaliție și va fi instaurat în următoarele 2, 3, 4 săptămâni. A promis că în guvern vor fi invitați oameni noi, pentru că oamenii au dorit schimbarea și România trebuie să le ofere această schimbare. A mai promis că în România nu se vor majora taxele, s-a referit mai cu seamă la TVA, pentru că majorarea TVA nu poate să ducă la dezvoltare, ci mai degrabă va duce la evaziune fiscală și alte fenomene urâte. Așteptăm să vedem cine va face parte din noul guvern. Între timp, Bucureștiul are un primar interimar, este un reprezentant al Partidului Național Liberal, iar să știți că contestația pe care a depus-o George Simion la Curtea Constituțională a fost respinsă și experții constituționaliști oricum nu i-au dat nicio șansă. Foarte multe narațiuni auzim în spațiul public despre faptul că România este scindată, că uite că au existat păreri diferite și așa mai departe. Vreau să vă spun că toate societățile, oricare ar fi ele, că ar fi societăți din țări democratice mai vechi, mai tinere, toate societățile sunt scindate, nu există unitate, pentru că dacă ar exista unitate de păreri și de opinii, nu știu cum s-ar mai dezvolta lumea. Știți foarte bine că dialectica înseamnă de fapt lupta contrariilor și este vorba de lupta contrariilor mai cu seamă, mă refer la lupta ideilor care cumva par a fi contradictorii și nu pot fi tolerate în cadrul unei și aceleași comunități, dar Nicușor Dan are un discurs foarte împăciuitor și cred că statutul său de matematician și specialist în matematică îl va face să fie foarte calculat și noi, cei din Republica Moldova, ne fundăm toate speranțele. Apropo, a început să circule pe internet oarecare petiție semnată de circa 16.000 sau 17.000 de petiționari din România, iar acești petiționari cer retragerea cetățeniei române, cetățenilor Republicii Moldova care au această dublă cetățenie și au participat la vot. Ei cer de asemenea anularea votului cetățenilor români din Republica Moldova în scrutinul prezidențial. Vreau să le amintesc acestor petiționari că pentru Nicușor Dan au votat 138.000 în Republica Moldova, iar aceasta înseamnă 88%, aproape 89% din toți votanții care au ieșit în ziua scrutinului, cele 3 zile, vineri, sâmbătă și duminică. Iar Nicușor Dan a obținut cu circa 900.000 de voturi mai mult, chiar dacă facem o operație de scădere foarte simplă și scădem 138.000, oricum diferența între opțiunile exprimate de o manieră absolut democratică este foarte mare, așa că Georgica Simionică n-are ce să se deranjeze. Eu cred că aici se pune punct carierei politice a lui George Simion și Partidul Aur deja a început să se destrame. Știți că a plecat de acolo Claudiu Târziu, ei ambii erau copreședinți în Partidul Aur, dar George Simion cumva l-a măturat și l-a înlăturat și acum Claudiu Târziu își construiește propriul partid care se va numi Acțiunea Conservatoare. Într-un fel, Claudiu Târziu are în spate o carieră de jurnalist și dacă ar fi să-i compari pe ambii, Simion și Claudiu Târziu, există o discrepanță intelectuală mai cu seamă între ambii, dar pe noi oricum nu ne interesează pentru că aceste partide noi, zis suveraniste de extremă dreapta,
care sunt des sorginte neofascistă, care se autointitulează trampiști și așa mai departe, nu ne interesează, pentru că noi dorim o Europă unită, o Europă care ar fi capabilă să ne apere în primul rând, să aibă un plan de securitate pentru țările membre, o Europă bazată pe principii de federalism cât mai avansat, adică o Europă în care deciziile să se ia de o manieră absolut democratică și în beneficiul tuturor cetățenilor europeni sau cetățenilor din țările membre ale Uniunii Europene. Pe noi asta ne interesează. Deci, fiți foarte atenți. Această petiție, fiindcă am primit mai multe mesaje în privat și mă întrebau ce e cu petiția aceasta, care va fi soarta cetățenilor români din Republica Moldova. Stați calmi, fiți pe pace, aceste petiții nu au nicio putere juridică, iar în ceea ce privește procesul de redobândire a cetățeniei, pentru că acest subiect este unul foarte, foarte actual și mereu a fost actual. Știți foarte bine că s-a modificat legea cu privire la cetățenia română și termenul de 5 săptămâni care figura înainte în legislație, din păcate, a fost prelungit până la 3 ani, deci fiindcă asta de fapt era coada pe care o făceau și oamenii care așteptau cetățenia, undeva 3 ani și jumătate, unii chiar 4 așteptau ca să-și primească cetățenia. Și ținând cont de rolul pe care românii din Republica Moldova l-au jucat în susținerea lui Nicu Jordan, sunt sigură că Nicu Jordan va fi sensibil și poate va opera, va solicita și va avea inițiativă să opereze și unele schimbări la această lege a cetățeniei. Deci, petițiile online pentru a confrunta românii din Republica Moldova cu cei din România și pe toți împreună ai îndrepta împotriva ucrainenilor, sunt operațiuni informaționale, psihice, organizate de Rusia, de regimul de la Kremlin. Aceste operațiuni fac parte din războiul hibrid care niciodată nu s-a terminat aici în Republica Moldova. El a fost declanșat imediat după destrămarea Uniunii Sovietice. Coloana 5 este foarte activă la noi, așa că noi trebuie să știm să înțelegem aceste fenomene, să le combatem cum putem, așa de exemplu cum fac eu, da? Fac aceste videouri pentru dumneavoastră și vă îndemn respectuos să difuzați aceste videouri, să vă abonați la canalele mele de socializare pe Facebook, pe YouTube și pe TikTok, să le distribuiți în măsura posibilităților pentru ca aceste exerciții de gândire critică să ajungă la cât mai multă lume. Deci, aceste operațiuni informaționale și psihice vor mai exista, iar lupta împotriva lor trebuie să fie dusă în primul rând, desigur, de coaliția de la guvernare, care se străduie, face câte ceva, dar din punctul meu de vedere nu este suficient ceea ce se face. De exemplu, Centrul de Cultură Rusă abia acum va fi închis, abia acum. Cu toate că a fost declarat mult mai înainte, iarna, că el va fi închis, dar de fapt va fi închis abia acum. Până acum el a activat nestingerit. Sau Sputnik, această televiziune și radio rusesc care a fost interzis cu vreo 2 ani și jumătate în urmă. Oricum, Sputnikul emite în continuare, deja pe rețelele de socializare, iar jurnaliștii care sunt plătiți copios de Moscova activează nestingerit în incinta centrului Kenford din Chișinău. Deci, centrul pentru, vă să zic cum se numește, centrul pentru informații strategice și mai nu știu cum, adică de combaterea propagandei, care a fost înființată deja, iată, al 2-lea an de când există, practic nu face nimic, are buget de 20 de milioane pe an, dar nu știu, până acum n-au ales directorul centrului, nu văd acțiuni eficiente de combatere a propagandei ruse. Știu că s-a format, deci este buget pentru crearea televiziunii de limbă rusă,
dar deja mi-am expus părerea, această televiziune de limbă rusă trebuie să fie una de propagandă antirusească, antirasism, antiputinism și până în final trebuie să avem și o lege, că nu este prima dată când vorbesc despre necesitatea imperioasă a adoptării acestei legi, o lege specială antirasism, antiputinism adoptată în Republica Moldova, care ar combate discursul public și politic pro-Kremlin. Tipul acesta de legislații face parte din panoplia legislațiilor negaționiste, adică dacă tu continui să negi că Rusia este stat agresor, dacă tu continui să negi că războiul împotriva Ucrainei a fost declarat de Rusia, dacă tu continui să susții biserica rusească, regimul de la Kremlin, narațiunile kremlineze, deci tu nu trebuie să ai statut civic aici în Republica Moldova, trebuie să fii penalizat, iar dacă ție, acesta deja este interpretarea mea, și am o chemare pentru toți cei putiniștii din Republica Moldova, cei care îl adoră pe Putin, cei cărora le place Rusia, cei care glorifică istoria Rusiei, cei care glorifică și salută politicile fasciste rusești, domnilor, Rusia este atât de mare, are 17,5 milioane de kilometri pătrați, are 80% de resurse, zăcăminte, bogății care nu sunt exploatate, da? E mare întinderea rusească, domnilor. V-ați luat geamantanele, frumușel, v-ați făcut bagajele și ați plecat în Rusia. Nu rămâneți aici. De ce să stați aici să mâncați fructe de aici din Republica Moldova, legume proaspete, să vă bucurați de natura frumoasă, de atitudinea foarte ospitalieră a populației băștinașe? Plecați, domnilor, în Rusia. Mama Rusie vă așteaptă. Nu ne îngreunați nouă soarta. Și apelul meu este inclusiv către minoritățile naționale de aici care susțin Kremlinul, susțin Rusia și care se simt ruși, cum spun găgăuzii, bă, domnule, limba rusă e ca și ar fi sângele nostru, limba noastră. Luați-vă, domnilor, bagajele și geamantanele și plecați. Lăsați-ne în pace, așa cum cântă Ion și Doina Aldea Teodorovici. Lăsați-ne odată în pace, să ne construim noi singuri destinul. Este o invitație foarte respectuoasă. Eu așa înțeleg. Dacă nu-ți place pământul pe care trăiești, dacă nu-ți place limba care se vorbește pe acest pământ, dacă nu-ți place faptul că noi spunem la fiecare pas că suntem români, vorbim românește, nu încercați să ne convingeți că nu suntem români. Nu o să ne dați voi nouă lecții cine suntem și ce limbă vorbim. Repet, luați-vă bagajele și mergeți în Rusia mamă. E atât de vastă întinderea. Există și un program rusesc, vreau acasă. Voi nu doriți acasă, dragi ruși, minorități etnice, naționale de tot felul, care duceți dorul Rusiei mare. Asta este apelul meu pentru dumneavoastră. Să revenim și la alte operațiuni psihologice informaționale ale Kremlinului pe teritoriul nostru. Zilele acestea, oarecare Victoria Furtună, care și-a făcut și un partid și este finanțată de șor cu bani rusești, a ieșit nenorocită într-un forum și a zis că își dorește o Moldovă mare, că ea visează ca sudul Basarabiei și ieșirea la mare să se întoarcă Republicii Moldova și că ea știe cum poate fi făcut acest lucru. Doamnelor, domnilor, domnișoarelor, vă invit pe toți să faceți abstracție de existența acestor nerozi și neroade de aici, de la noi, pentru că și-au ieșit completamente din minți. Deci eu nu-mi imaginez cum o astfel de personaje, nu știu cum să o mai numesc, a fost procurore în Republica Moldova. Ce au învățat-o profesorii la Institutul de magistrați sau de cum se numește Institutul pentru pregătirea
judecătorilor de la noi, ce-au învățat-o pe ea? Cum a putut femeia asta să-și exercite funcția de procuror? Deci, astfel de narațiuni se vor intensifica, faceți, vă rog, abstracție de ele și să vă gândiți la fiecare pas, la victoria și la discernământul intelectual, politic, de care au dat dovadă românii din Republica Moldova, votându-l pe Nicușor Dan în proporție de 90%. Vin alegerile parlamentare. Mi-aș dori foarte mult ca aceste voturi să meargă toate împreună către un partid sau două partide unioniste, pentru ca să avem o voce unionistă în Parlament. Dar nu votați, domnilor, doamnelor, domnișoarelor, nu votați resortisanții de pe aiuia, care au venit aici și ne-au ocupat, dar au întârziat să plece înapoi la ei, la patria lor, acolo, adevărata cloacă fascistă în care se bălăcărește poporul rus astăzi. Nu există niciun pic de speranță că acest popor va vedea vreodată lumina la capătul tunelului. E suficient să priviți, să ascultați canalele deschise de informare, de unde veți afla tot felul de nebunii care au loc în Rusia și mai cu seamă ce fac rușii în rezultatul propagandei la care sunt supuși. Ei sunt gata să-l iubească pe Putin, să trăiască în mizerie, să plutească în glod, să nu aibă nimic. Și apropo, revenim la aceste realități. Rusia este supusă sancțiunilor, dar aceste sancțiuni nu o afectează, pentru că rușii conturnează aceste sancțiuni, dar având 140 de milioane de ruși foarte cuminți pe care pot să-i mulgă la fiecare pas, nu-și face, regimul de la Kremlin nu-și face probleme, pentru că rușii vor suporta și vor accepta absolut orice urgie care va veni peste ei. Oricum ei, până în ultimul moment, vor glorifica regimul kremlinez și îi vor pupa tălpile acestui Putin colectiv care astăzi domnește și gestionează cu acest popor absolut îndobitocit și care, nefăcându-și ordine la ei acasă în cele 17,5 milioane de kilometri pătrați, râvnesc la alte teritorii. Apropo de alte teritorii, trebuie să știți că rușii adună armată și armament la granițele cu statele Baltice și Finlanda. Astăzi, în Lituania, a sosit contingentul militar german. Friedrich Merz, care este noul cancelar al Germaniei și se pare că este noul lider forte al Uniunii Europene, pentru că foarte decis a hotărât să trimită în Lituania trupe la sol, 5.000 de militari, repet, și echipamente, și a spus că detaliile despre armamentele și echipamentele pe care le va trimite în Ucraina tot vor fi secretizate, nu vor fi făcute publice, pentru că există temerea că rușii vor să înceapă o altă operațiune militară fierbinte împotriva statelor baltice și lucrul ăsta nu este absolut deloc exclus, pentru că, dragi privitori, dragostea între Trump și Putin e mai mare decât orice dorință de pace și chiar decât orice dorință de a primi premiul Nobel pentru pace. Știți că Trump a vorbit cu Putin luni 19 mai, așa cum am presupus, această convorbire telefonică nu a dat absolut nimic, exact cum nu a dat nici cea din 12 februarie anul curent, când Trump a vorbit cu Putin la telefon și deci data aceasta a vorbit 2 ore, Putin i-a turnat, va să zică, pe urechi multe minciuni, i-a povestit despre Pecenești, despre Ruricovici, despre Romanov, că ar fi ei descendenții cneazilor din Kiev, ceea ce este o minciună sfruntată. Ei nu sunt descendenții direcți ai cnejilor chieveni, sunt abia pe a 10-a, 12-a linie sanguină, ceea ce ne spune că, de fapt, Rusia este o invenție mult mai recentă ca stat, da? De 400 ani în urmă, pe când Ucraina are o istorie de 1200 de ani. Și după ce a vorbit cu
Trump. Trump se impacienta, zicea, hai ce faci, poate, și așa mai departe. Putin zicând că Narva este oraș rusesc, cumva Trump zice, băi, dar fă ce vrei până la urmă. Și le transmite Trump rezumatul discuției cu Putin, colegilor săi, nu colegilor, da, partenerilor, prietenilor săi europeni. Și zice așa Trump, Putin nu vrea pace pentru că el crede că va birui în acest război. Eu nu știu cum stați dumneavoastră cu acest raport cauză-efect. Eu cred că Trump are mari probleme în a înțelege esența lucrurilor și, de fapt, pentru el, esența tuturor lucrurilor se reduce la bani, money, să iasă bani din orice. Acum, în spațiul public a ajuns informația precum că acel avion de 400 milioane de dolari pe care chipurile catarezii l-au dăruit lui Trump, de fapt, a fost estorcat de către echipa lui Trump. Ei le-au cerut catarezilor să îi dăruiască lui Trump acel avion. Omul, într-adevăr, este preocupat mai cu seamă de bani. Nu i-a ieșit pacea în 24 de ore, nici în 2 luni, nici în 3 luni, nici în 100 de zile. S-a cam săturat el de aceste negocieri. Cel puțin, eu mă bucur că există secretarul de stat Marco Rubio, care pare a fi cu mai mult discernământ, și Marco Rubio, cel din 2016, apropo, el era destul de adecvat. Marco Rubio spune aproape în fiecare zi că Rusia de fapt nu vrea pace și că ar merita acel pachet de sancțiuni. Atenție referitor la sancțiuni. Deci, Lindsey Graham, senatorul republican din partidul lui Trump, a pregătit împreună cu mai mulți colegi republicani, dar și democrați, sunt 77 de voturi în Senat, gata să voteze acest pachet de sancțiuni foarte drastice pentru Rusia, care introduc taxe de 500% vis-a-vis de companii terțe ce exportă produsele petroliere rusești. Deci cei care vor încerca să facă business, comerț cu tot ceea ce ține de industria petrolieră cu rușii, vor fi taxați cu 500%. Și se pare că Lindsey Graham este foarte decis să meargă înainte cu această inițiativă, dar trebuie să știți că această inițiativă oricum nu poate fi votată fără un accept prealabil dat de Trump. Eu sunt chiar foarte curioasă dacă sancțiunile vor fi votate în Senat. Este adevărat că trebuie să aibă o majoritate și în Congres. Se spune că în Congres nu prea există majoritate pentru susținerea acestor sancțiuni, dar cine știe, deci nu putem cunoaște toate detaliile. Până la urmă, 62% conform sondajelor din cetățenii Statelor Unite ale Americii doresc ca ajutorul pentru Ucraina să continue, iar 90% din cetățenii Statelor Unite ale Americii, așa cum spun sondajele, sunt împotriva politicii Kremlinului, împotriva lui Putin. Deci cumva Trump a încercat să fie în consens cu rezultatul acestor sondaje, dar vedem că din nou se rostogolește, exact ca piatra lui Sizif, înapoi în alcovul comun Putin-Trump. Între timp, Ucraina atacă Moscova și nu ținte civile, așa cum face Moscova pe teritoriul Ucrainei, ci ținte strategice. Deci, uzine de fabricare a armamentelor, depozite de armament și din când în când mai sunt lichidați, eliminați și personaje importante din complexul industrial al apărării. Recent, într-un oraș din Rusia, a fost lichidat șeful unei întreprinderi importante din complexul industrial de apărare al Rusiei. Iar de unazi, Ucraina, rușii chiar singuri, primarul Moscovei Sobyanin a zis că rușii au interceptat 500 de drone ucrainene. Deci dacă au fost 500 de drone, vă imaginați care este această armată a aerului care zboară și amenință Moscova.
Cum v-am mai spus eu mai înainte, până în momentul în care Moscova nu va suferi pe propria sa piele, Moscova și Sankt Petersburgul, ce înseamnă război, rușii probabil că nu vor înțelege că acest război există. Apropo de opoziția rusă, pentru că este important să înțelegeți și acest lucru, deseori sunt prezentați unii reprezentanți ai opoziției care acum locuiesc în Europa, în țările membre UE, fie Germania, fie Franța, și cumva au apariții la televiziuni și așa mai departe, dar oamenii ăștia, din păcate, sunt inadecvați atunci când gândesc despre țara lor, despre Rusia. Ei mai cred într-o Rusie a viitorului, într-o Rusie pozitivă. Ei spun că vinovat este Putin în război și poporul nu duce nicio vină. Deci cumva sunt foarte, foarte romantici. Sunt niște opozanți romantici care nu judecă decât prin prisma viselor dumnealor. Deci nu văd niciun opozant rus care actualmente se află peste hotare, care să aibă o viziune foarte clară, soluții, un plan de acțiuni pentru democratizarea Rusiei. Dragi privitori, trebuie să știți, urmărind fenomenul rusesc, pentru că sunt vorbitoare de limbă rusă, cunoscând cum judecă rușii, după ce am citit foarte, foarte multă literatură a scriitorilor ruși mai moderni și mai vechi, pot să-mi dau seama ce zace în acest popor. Deci, dacă și se va întâmpla o schimbare la Kremlin, trebuie să știți că ea nu va veni de jos. Poporul nu este gata să facă revoluție, nimeni nu este gata să iasă în stradă. Sunt niște tineri, o mână de tineri, câțiva poate, la Moscova, la Sankt Petersburg, dar ei nu vor reuși să doboare hidra aceasta a regimului putinist. Cu siguranță acest regim va pica, dar nu va pica prin revoluție și printr-o revoltă a militarilor care ar putea să se întoarcă, de exemplu, și să îndrepte armele împotriva Kremlinului. Nu cred că asta se va întâmpla. Și, de fapt, toate mișcările acestea și mutările de trupe pe care le face Rusia acum dinspre frontul din Ucraina către frontiera cu statele Baltice, asta, de fapt, vrea să facă Kremlinul, să dizolve cumva dispozițiile de nemulțumire și să le întindă cumva pe o linie de frontieră mai lungă, să nu fie concentrate prea multe în același loc. Pentru că în momentul în care, de exemplu, presupunem, dar eu nu cred că asta se va întâmpla foarte curând, încetarea focului, iar după aia un tratat de pace, da? Dacă va exista, trebuie să vă puneți întrebarea și să ne punem întrebarea ce va face Kremlinul cu cei 1.000.000 de soldați mobilizați care sunt în permanență pe linia frontului și mai departe de linia frontului. 1.000.000, deci sunt 1.000.000. Nu-i poți întoarce la viața pașnică, pentru că acest 1.000.000 a fost deci a fost timp de 2 ani și jumătate, fiecare cât luptă dacă mai reușește să fie în viață, a fost alintat cu salarii foarte mari care mergeau către familiile lor, fie că pe timp de viață, fie că pe timp de moarte, împreună cu sacul cel negru de polietilenă, în care ajungea cadavrul acasă la familie, dar era o sumă de bani pe care o primeau aceste familii și pe care o primesc unii ostași care sunt pe frontul din Ucraina. Imaginați-vă că într-o zi, brusc, acești oameni trebuie trimiși acasă și lor să li se spună: deja angajați-vă la lucru undeva, lucrați undeva. Ținând cont de cifre, două treimi din tot potențialul care muncește astăzi la întreprinderile din Rusia, 2/3 muncesc în sistemul industrial al apărării, adică industria de război. 2/3. În momentul în care se oprește războiul și va trebui să fie plătite, va trebui să le plătești oamenilor salariile, pensiile, indemnizații pentru invalizi, tratamente și așa mai departe, imaginați-vă că va trebui să închizi pentru o anumită parte din aceste întreprinderi
și să le reorientezi. Lucrul ăsta nu este atât de ușor. Iată de ce regimul de la Kremlin preferă să ducă război în continuare și nu se poate opri, pentru că oprirea acestui război, din punctul lor de vedere, ar însemna un fel de tentativă de a opri trenul care vine peste tine cu viteză mare, da? Și trebuie să-l oprești. Imaginați-vă impactul când un om iese să oprească acest tren, nu reușește. Iată cam aceasta ar fi comparația cu finalizarea bruscă a războiului pentru ruși. Iată de ce nici Kremlinul, politbiroul ăsta care conduce la ora actuală cu Rusia, Kremlinul nu dorește oprirea acestui război, chiar dacă turnurile Kremlinului sunt divizate, există silovicii, silovichii ăștia care FSB-ul în frunte cu Patrushev și ceilalți mai pragmatici care și-ar dori oprirea războiului și mai ales scoaterea sancțiunilor. Deci îi deranjează nu atât faptul că mor rușii lor pe front, că îi duc acolo la moarte sigură, că ei cuceresc centimetru cu centimetru grație sutelor, miilor de cadavre care sunt îngropate pe pământul ucrainean. Nu. Ăștia doresc ridicarea sancțiunilor mai ales celor europene și ridicarea sancțiunilor americane, dar mai ales a celor europene. Trump le-a promis celor de la Kremlin cumva că va vorbi cu europenii și ăștia vor fi de acord să scoată sancțiunile și așa mai departe. Dar Europa a fost foarte, foarte clară, punctuală și drastică în persoana deci lui von der Leyen, Ursula von der Leyen, care a spus sancțiunile europene nu vor fi ridicate pentru ruși. Mai întâi oprirea necondiționată a focului și după aia discutăm. Mă bucur foarte mult că Uniunea Europeană, în persoana Ursulei von der Leyen, Kaja Kallas, estonianca, responsabilă pentru politică externă, mai departe, Friedrich Merz, care acum noul cancelar al Germaniei, Macron Emmanuel, președintele Franței, care este și el foarte, foarte drastic vis-a-vis de Rusia, Starmer, prim-ministrul Marii Britanii, și Marea Britanie nu este membra Uniunii Europene. Deci toți vorbesc în unison, într-un glas. De Fico și de Orban facem abstracție, pentru că li se va găsi și pentru ei ac de cojoc. Cumva Ungaria oricum va fi marginalizată și se va face abstracție de votul ei. Uniunea Europeană va găsi o soluție pentru a continua ajutorul pentru Ucraina. Dar mă bucur foarte mult că Uniunea Europeană a înțeles că independizarea vis-a-vis de Statele Unite ale Americii este inevitabilă. Dacă ați observat, deci administrația Trump nu prea au încredere în această administrație și ei totuși continuă să ducă linia lor în acest sens și lucrul ăsta ne inspiră foarte, foarte mare încredere. Dar Ucraina sărmană, deci continuă să sângereze pentru că mor oameni zilnic, atâta timp cât Trump se scarpină după ureche și se gândește ce să facă, să introducă, nu să introducă. Uitați-vă că el iarăși din nou și-a schimbat discursul, deja crede că nu mai trebuie să ceară încetarea imediată a focului, nu mai trebuie să presioneze Rusia pentru ca să nu formuleze condiționalități, deci bla bla bla. Este o brambureală totală în ceea ce face și spune Trump. Eu totuși sper că el va fi pus la perete de acest sistem de contrabalanță și presiune care există și echilibrare în Statele Unite, pentru că nu este Trump de capul său, mai există și statul profund care cu siguranță îl va trage de mânecă. Dragi privitori, vă mulțumesc, mai ales celor care au ajuns la finalul acestei emisii de astăzi. Vă doresc o zi minunată și țineți minte, vă rog, unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este scopul nostru, nu ideal, este scop în acțiune, este proces în acțiune și rămâne să ne activizăm pe planul politic și mai ales pe planul creierii masei critice printre cetățenii Republicii Moldova care să-și dorească unirea cu România și unirea știți foarte bine că ne va aduce absolut totul și mai cu seamă ne aduce securitate, ne aduce încredere în ziua de mâine, pentru că, sincer, această încredere este foarte știrbită de războiul din preajmă, lipsa de securitate ne îngrijorează, dacă am fi împreună cu țara, lucrurile astea
absolutamente altfel și primii pași sper să fie făcuți, inclusiv din partea noului președinte al României, Nicu Dan, care poate ar veni cu o propunere pentru unificarea monedei naționale, leul, unificarea armatei, că ăștia sunt pași concreți, dincolo de poduri, peste Prut și așa mai departe. Podurile vor fi construite, dar vamele rămân. Deci rămân vamele și eu urăsc foarte mult frontiera, vama de la Prut, care, uite, vine vara, îmi imaginez deja, 3-4 ore sunt inevitabile să stai în vamă ca să mergi undeva în România pentru o gură de aer la munte. Eu vă doresc o zi frumoasă și pe curând!